Ia parte la cea mai mare acțiune orientală MMORPG. Din momentul în care intri pe site-ul lor, o să ai parte de cea mai mare minciună. Joacă gratis, joacă gratis. E gratis o p***ă de cal. Pentru jocul ăsta tot trebuie să înveți cum să-i furi, să folosești cardul lui maică ta ca să-ți cumpere astea, ca să ajungi în top 15 la care nimănui nu-i pasă. Ia-uzi bă, javeruța, care ești tu bă? Sau îți faci o șamancă și cerșești iteme. Dar hei, măcar serverele private sunt No, eu mă las. Astăzi m-am gândit să vă prezint logica din mirobolantul joc Metin 2. Mă întreb oare când apare Metin 3? Trailerul jocului te-ar fi lăsat în 2008 cu gura căscată. Dar când intri în joc, omori câini sălbatici flămânzi. No, asta, da aventură de neuitat! Acest joc are 5 clase extraordinare. Războinicul, care reprezintă cocalarul clasic, care merge la sală și se îmbracă în fier, care suferă de căderi nervoase și își împodobește sabia cu becuri de Crăciun. Ninjalăul, care dă cu cuțitele ca un autist în călduri și pe deasupra și scuipă. Ce nerușinat! Sura, emulăul sinucigaș care aruncă cu bile negre în urși, are voce de fumător, este palid de la lipsa de vitamina D și are mâna roșie de la labă. Șamanul, mai gay ca ăsta nici nu poți fi. Cine dracu umblă pe stradă în halat de baie și șosete de la Kaufland? Pe deasupra, acest caracter minunat are și skill-uri foarte cocalarești, precum răgetul WC-ului, petarda apocaliptică și, în ultimul rând, licanul. Să cheme dracu cineva hingherii! Fii foarte fascinat de misiuni care te pun să-l întrebi pe negustor ce tocană vrea, să aduni floricele, să livrezi undițe și să o cauți pe Elodia. Misiuni marcate prin această săgeată sclipitoare. Wow! Extraordinar! De asemenea, fii foarte uimit de lipsa de mecanice a acestui joc. Nu poți să sari. De fapt... Nu poți nota, dar se pare că animalele respiră sub apă. Nu poți arăta nicio emoție. De fapt poți, dacă cumperi masca emoției doar azi la 25 de lei. Apoi pentru banii ăștia, sincer, mai bine rămâi un cocalar fără suflet. Vrei să vinzi ceva? Punga asta te transformă într-o cutiuță muzicală. Ce legătură are cutia asta cu un magazin? Nu știu. Armele acestui joc sunt cât se poate de realistice. Nu, serios, de data asta chiar nu glum... Știți ce? Retrag ce am zis. No, să văd cum o să bați tu Dobermanul vecinului cu un evantai. Vrei un cal? Fă level 25, fă rost de o medalie de la niște cimpanzei, dai un examen de condus și gata. Deci serios, mă, oameni buni, cât se poate de realist. Să nu uităm că medalia pică de la o maimuță din 1000. Poți să-ți dublezi șansele de drop cu mănușa tâlharului la doar 30 de lei. Atacurile caracterelor scot sunete îmbietoare, care ajung să te bântuie noaptea. Poți să-ți upgradezi foarte ușor echipamentul, iar la plus 9 scoate scântei. Ua! Dar trebuie să le faci la fierar. Cel mai diabolic NPC din joc, care îți va mânca zilele cu fraza și sunetul. Dacă nu vrei să mai eșueze, cumpără pachetul de pergamente binecuvântate la doar... Really, nigga? Nici nu te gândi să-ți upgradezi skill-urile. Doar nu. Până o să ajungi să-ți faci skill-urile perfecte, o să-ți crească păr la cur. Crede-mă, am pățit. Deși jocul e de căcat, muzica e foarte bună. Păcat că ea cântă într-una și te spală pe creier. Serios, paie? Serios? Investește zile întregi ca să pice o sabie plus 0, ca apoi să puște la fierar. Investește luni întregi ca să faci chestii care n-au nicio legătură cu aventura. Adică pescuit, minerit, bătut muci, bătut câini. A, da, și mers la nunți, singurul loc unde îți poți exprima sentimentele. Iar apoi, când nu mai suporți frustrarea, ai două căi, și anume... sau...
Metin 2 îți protejează virginitatea încă din 2004. Dacă credeai că bună ta se mișcă încet, apucă-te de Metin 2 și o să-ți schimbi părerea.